Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să îți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Pentru următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi această citire. Poate aștepți un răspuns important, să vedem personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru tine. Hai să vedem pentru tine. Ok, a început citirea, se pare că zona profesională pentru unii dintre voi are un rol important sau, dacă nu este vorba de zona profesională, este vorba despre bani. Da? Bani. 2 de spade, lumea. O acceptare aici a unui sfârșit, a unei transformări, a unei închideri karmice. Are legătură cu familia, are legătură cu un ideal pe care tu îl ai, însă ce văd aici este o veste care poate a apărut de la distanță, legată de bani sau legată de o ședință. Însă ce văd eu aici este o lipsă de comunicare. Da? Poate ești într-un moment în care îți dai seama că ceva s-a închis, îți dai seama că treci printr-o schimbare, îți dai seama că trebuie să accepti un anumit lucru. Da? În plan personal avem asul de cupe, poate este un moment cu multe emoții aici, dar este vorba și despre un nou început, o veste bună care apare. Este o veste de pace, de liniște. Apoi avem 5 de monede, deci aici cineva abandonează o situație. Poate să fie vorba și despre o persoană care pleacă. Da? Unii puteți să aflați de o problemă de sănătate a cuiva sau chiar o problemă financiară. Însă ce simt eu aici este o lipsă de încredere și o acceptare cu seninătatea unui sfârșit, a unei situații. Poate încă mai ești cu gândul la o fostă relație, poate încă nu ai înțeles faptul că ceva s-a încheiat, ceva s-a sfârșit. Hai să vedem despre ce este vorba cu asul de cupe. Regina de spade, faetonul. Uite, aici este vorba despre un drum pe care cineva l-a făcut către tine. Pentru unii văd o legătură cu zodia Rac, Gemeni, Balanță, Vărsător. Deci, cineva care a făcut un drum către tine sau cineva care urmează să facă un drum către tine. Și în urma acestui drum văd eu că ceva s-a clarificat, ceva s-a stabilit. Văd o femeie foarte dură, foarte rece, foarte sigură pe ea. Să vedem 5 de monede. Pentru că este și o senzație de abandon a cuiva. Da. Deci, aici mi-a venit clarificat cu 8 de spade. E ca o obsesie aici, da? Poate să fie și o senzație așa de singurătate, de abandon a unui bărbat, a unei persoane. Pentru că avem regina de cupe, regele de cupe, iarăși 5 de monede. Simt că e ca și cum vrei să abandonezi ceva. Da? Poate este vorba despre o relație de cuplu, poate este vorba despre o rudă care poate are niște probleme. Cineva e blocat în situația aceasta. Da, uite, este o încăpățânare a cuiva de a nu renunța la o relație, la o situație anume. Hai să vedem și acest oracol ce spune. Da, are o legătură cu un rege de gheață, deci este o persoană rece, un șef, o persoană detașată, poate este o persoană matură, este o persoană familistă sau cineva care nu vrea să renunțe la o casă, la o proprietate. Da? Poate este o rudă, de asta am spus eu, sau un prieten. Și avem aici ceva toxic, dar și noi oportunități. Deci persoana asta se pare că nu este deschisă aici în fața unor noi oportunități. Persoana aceasta nu este deschisă în fața, da, adică nu este deschisă să renunțe la ceva toxic din viața sa. În continuare, avem asul de monede, deci o veste bună legată de un proiect, un nou loc de muncă, poate să însemne și o nouă sursă de venit, dar și un moment în care, uite, poți să te hotărăști, să încerci un fel de mâncare nou sau încerci să fii mult mai chibzuit, poate cu banii.
Marele preot, foarte frumos, o legătură cu zodia Taur. Cei care așteptați un răspuns, da, din punct de vedere profesional, deci doar cei care așteptați un răspuns legat de un loc de muncă, legat de un contract, acest răspuns vine și este pozitiv. Mai văd un sfat valoros pe care îl primești de la o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Poate să fie un părinte, un prieten, un șef, cineva de la muncă, însă ce văd eu aici este faptul că tu e posibil să vrei să faci niște cursuri la muncă pentru ceva nou sau vrei să înveți o meserie nouă. Însă eu văd aici multă protecție și o veste extraordinar de bună. Asul de monede. Poate sunt bani din două părți, poate este un moment în care încep să fie, așa cum am spus, mult mai atent cu cheltuielile tale. O veste de la distanță mai văd aici. Temperanța. O legătură cu un săgetător, da? Însă văd aici că tu în momentul de față reușești să negociezi cu cineva sau reușești să poate să-ți cumperi ceva pentru vindecare sau pentru sufletul tău, ceva care să te liniștească. Și aici marele preot a venit cu 8 de monede, deci e ca și cum înveți ceva legat de muncă sau unii poate încercați să aveți activități noi, poate chiar un sfat pe care îl primești de la o persoană dragă ție, dar văd și pe cineva din domeniul tău profesional sau poate este vorba despre un fost coleg, o fostă colegă, cineva care, uite, ar dori să se apropie mai mult de tine. Cineva care ar vrea și o poveste de iubire pentru unii. Magicianul, da, deci este ca un proiect la care lucrezi. Poate ți se propune să ai grijă de o persoană. Turnul, regele de spade, o legătură cu zodii de aer, Gemeni, balanță, vărsător. Dragilor, aici e cineva care de mult timp urmărește. Da? Fie te urmărește pe tine, fie de mult timp urmărește să îți propună așa ceva. Hai să vedem oracolul ce spune pentru tine. O regină a întâlnirilor, oportunități, abundență, un bărbat matur sau o companie veche. Da? Deci este vorba despre o propunere pe care o primești. Fie cineva te invită în oraș, fie are legătură cu o persoană, ți-am spus, din jurul tău care ar vrea să te cunoască mai bine și poate încearcă să te impresioneze cumva sau încearcă să se folosească de zona profesională, încearcă să se folosească de ceva ca să se apropie de tine. Surpriza, 7 de cupe. Surpriza este că cineva aici visează frumos. Surpriza poate să vină și cu multe oportunități care apar, dar și cu o senzație așa de iluzii. Deci, e ca și cum spui, băi, parcă nu e real ce se întâmplă, parcă nu e adevărat. 6 de spade. Surpriza este o mișcare pe care cineva o face, un drum. Poate este vorba despre o situație care se rezolvă mult mai rapid față de cum ți-ai fi imaginat tu. Este o persoană aici care este concentrată pe partea materială sau e concentrată doar pe confortul său. Și aici mie mi-apare drum. Da? Fie cineva care îți vine în vizită, fie o persoană care face o schimbare atunci când te aștepți mai puțin. Hai să vedem, 7 de cupe. Da. Are legătură cu cineva care, uite, parcă ține foarte mult la familia sa, ține foarte mult la un anumit ideal pe care îl are. Este cineva care luptă foarte mult pentru o situație anume. Și să vedem 6 de spade.
din nou, 7 de cupe și cavalerul de bâte. Deci, surpriza este că cineva parcă trăiește în altă lume. Poate să fie un vis care ușor devine realitate. Cavalerul de bâte aici și cu 7 de cupe, 6 de spade, poate să zică și despre cineva care se aruncă așa cu capul înainte într-o situație. Poate este vorba și despre o surpriză pe care o ai în urma unui drum pe care îl faci. Însă eu văd clar aici pe cineva care nu are o direcție anume și își face tot felul de gânduri, tot felul de iluzii. Hai să vedem. Un suflet pereche, o conexiune foarte puternică, o relație avem aici. Cuiva nu se vină să creadă ceva anume. Acum avem așa și o regină a frumuseții, o persoană care strălucește, este o persoană la nivel înalt, poate cineva care reușește să capteze atenția celorlalți. Și avem și un triunghi, o alegere. Deci, poate surpriza este că tu vei avea de făcut o alegere importantă, da? Sau este... Uite, tot îmi apare ceva legat de muncă, de bani. Deci, poate e cineva care vrea să se apropie de tine, vrea să vină către tine. Nu. Surpriza vine printr-un mesaj, printr-un apel telefonic. Dar și printr-o discuție aici pe care o ai cu cineva. Poate este o prietenă, pentru că văd o femeie cu părul deschis la culoare, o comunicare online, da? Bani, carieră. E ca și cum unei persoane îi se îndeplinește un vis, o dorință aici, privind banii, privind o situație ciudată. Hai să vedem oracolul meu sau tarotul meu ce spune în legătură cu această surpriză. Deci ceva se rezolvă pe neașteptate. Surpriza este o bucurie mare legată de o scrisoare, de o veste și care ține de bani mulți. Acum, poate să fie o bucurie extraordinar de mare, dar poate să fie în același timp și o veste bună legată de o bancă, o sumă de bani, un teren, o moștenire, o invitație într-un loc scump, mai poate să fie, nu? Este ceva ce tu vei reuși. La un drum, te întâlnești cu cineva în urma unui drum pe care îl faci. Ei, e și cu dragoste. Cineva care îți poartă o dragoste sinceră. Ceva se rezolvă ca prin magie în situația asta. Uite, tranziție, schimbare, lacrimi și boală. Deci lucrurile aici se schimbă spre bine, clar, pentru tine. Asta e surpriza, că cineva reușește să rezolve o situație. Să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii romantici spun despre niște probleme în familie sau probleme cu părinții, pe care fie tu le ai, fie cineva din jurul tău le are. Atracție, deci și să rămâi optimist asupra iubirii tale, asupra vieții tale. Este cineva aici care se bucură pur și simplu de moment, se bucură de ceea ce are în jurul său. Dar avem aici decepție, iartă și învață, separare, bani și carieră, principii de viață diferite. Iar e decepția asta. Unii, nu știu.
puteți să rămâneți surprinși de comportamentul cuiva. V-am zis, deci este o persoană care pur și simplu parcă nu vede lucrurile clar, parcă nu trăiește aici în planul fizic, trăiește în lumea sa acolo. Simte energia totuși a unei noi persoane care ar vrea aici să te cunoască. Avem noroc, bani, a coopera cu cineva și avem romantism și lucruri bune. Deci aici tu primești o veste bună. Fie mergeți, cumperi ceva pentru sufletul tău, primești un cadou, primești o atenție, împreună cu o persoană reușești să rezolvi o situație importantă privind zona financiară, dar uite, soluția aici vine fie printr-o femeie care e șefă sau e o femeie cu responsabilitate, o femeie căsătorită, e o femeie sigură pe ea. Da? Soluția la persoana asta este, uite, poate ești tu și poate soluția e la tine, că vine persoana asta cu 7000 de gânduri și cu nu știu câte propuneri, dar depinde de tine ce faci. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și dacă vrei o analiză pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ai link în primul comentariu dacă ești curios. Te îmbrățișez, îți mulțumesc că mi-ai rămas alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.